Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem așadar relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Hai să vedem ce trebuie tu să știi în legătură cu situația în care te afli. În momentul de față, văd aici că treci printr-o perioadă de abundență, de prosperitate. Este o perioadă foarte benefică. Poate să fie un moment în care tu alegi să te simți bine alături de persoanele dragi ție, alături de persoana iubită. Văd aici pe cineva care nu prea își exprimă sentimentele, nu prea își exprimă emoțiile, dar văd și o persoană pregătită să te întâlnească. Dacă ești o persoană singură, este cineva în jurul tău care dorește să te cunoască. Este o persoană care își face planuri, își face tot felul de strategii, cum anume să vină în viața ta. Dacă te afli într-o relație cu cineva, aici această persoană vine către tine. Această persoană se pregătește pentru a-și face ordine, pentru a-și clarifica anumite probleme personale. O legătură văd aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd și un cadou pe care cineva dorește să ți-l ofere sau poate chiar ești într-o perioadă în care ți-ai cumpărat ceva pentru sufletul tău. Este ceva ce te bucură. Să vedem situația în care tu te afli, Regele de monede. O legătură văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ești într-o perioadă în care ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce îți dorești, poate ai mult de lucru în această perioadă, te simți stabil, te simți bine într-o situație anume și ai pe cineva care are o influență foarte mare asupra ta. Discutăm despre cineva care este muncitor, este o persoană pe care tu te poți baza. Cealaltă persoană, 9 de cupe, în exteriorul tău. Văd aici o mulțumire, o împlinire. Cineva abia așteaptă să te revadă, să te țină în brațe. Te afli, simt aici, într-un final de etapă în relația asta. Ceva se închide, ceva merge spre final. Poate să fie chiar și un moment potrivit pentru tine să treci la următorul nivel, la următoarea etapă în relația ta. Adică, dacă momentan sunteți prieteni, puteți să deveniți iubiți. Sau din iubiți puteți să deveniți două persoane asumate, logodite, căsătorite și așa mai departe. În inima ta văd aici că tu aștepți un anumit lucru. Nu prea știi tu foarte bine în plan personal cum stau lucrurile, în schimb văd că urmărești anumite semne. Te duci acolo unde simți. Este o perioadă în care aștepți un răspuns, văd aici. Ori de la persoana aceasta, ori îți dai seama, da, că totuși altcineva nu mai poate apărea în viața ta. Dacă ești o persoană singură, încearcă să lași trecutul în urmă, pentru că acest trecut te poate ține în loc în situația asta. Omul la care tu te gândești, pur și simplu, în momentul de față este ocupat cu mai multe lucruri deodată. Se simte invincibil alături de tine, se simte bine. Însă vezi că este cineva care tot te amână cu o situație și este o persoană care manipulează. Acum, orică încearcă să te manipuleze pe tine, orică în general este o persoană foarte activă, cineva care are mai multe pasiuni, da?
în casă și în familie. Este o perioadă în care cineva se pregătește aici să-ți ofere o decizie. În mintea ta, 5 de bâte. Văd aici gelozie din partea ta, dar și o perioadă în care ești ceva mai agitat. Poate pur și simplu ai foarte multe lucruri de făcut. Cartea asta poate să vorbească și despre un moment în care reușești să mergi spre o anumită direcție, lupți pentru ceea ce e al tău, dar sfatul aici este că în această perioadă sau în această situație în care tu te afli, este nevoie să îți găsești aliați, este nevoie să te organizezi foarte bine și este nevoie să iei totul cam ca pe o joacă, deci nu lua lucrurile foarte în serios. Încearcă să te bucuri de fiecare aspect. Persoana asta se simte foarte atrasă de tine în momentul de față, da? Comunică foarte mult, este foarte bucuros să-ți fie alături. Și uite, între voi este clar această luptă, da? Cineva are de făcut o alegere și este clar că tu vei fi persoana favorizată din această situație. Omul ăsta se simte atras de tine. La muncă, uite, poți primi vești bune sau în general în viața ta te sună cineva, ai o discuție. Opt de bâte înseamnă un succes, înseamnă o bucurie pentru tine. Hai să vedem următoarea etapă, arcana majoră, soarele, o legătură cu zodia Leu. Aici este clar faptul că în această relație lucrurile încep să meargă mult mai bine. Văd sentimente pure, frumoase, văd faptul că această relație se clarifică, devine mult mai bună, devine mult mai stabilă. Văd aici o bucurie, un succes pe care îl aveți voi doi. Sau dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva în viața ta. Este o persoană specială, cineva care știe foarte bine ce vrea. Da? Hai să vedem tu, asul de spade. În viitorul apropiat tu vei lua o decizie foarte importantă. Poate chiar, așa cum spuneam, această bucurie te ajută să-ți clarifici mult mai mult situația în care ești. Văd faptul că te vei hotărî să rupi ceva, te vei hotărî să iei o atitudine fermă, o atitudine corectă. Hai să vedem. Celălalt, 4 de spade. Cealaltă persoană în viitorul apropiat ori își ia un concediu, ori o vacanță. Este o persoană care încearcă să găsească o soluție la problema în care se află. Dar tot 4 de spade vorbește despre această persoană că poate își dorește un fel de pauză, un fel de vacanță împreună cu tine. Urmează o perioadă în general de relaxare, o perioadă de odihnă. Pentru tine, 6 de bâte, tu vei fi foarte bucuros în legătură cu această situație. În viitorul apropiat primești niște vești foarte bune din partea partenerului sau pentru alții este vorba despre o perioadă în care tu îți dorești aici o oficializare a relației sau îți dorești o clarificare și se întâmplă acest lucru. Da? Se întâmplă. Cealaltă persoană, moartea, o legătură cu un scorpion. În viitorul apropiat, aici este clar faptul că ceva se finalizează, ceva se închide între voi. Ceva merge într-o anumită direcție. Persoana asta se simte foarte atras de tine, își dorește să trăiască intens, dar și în plan personal vezi că ceva se închide, ceva merge, să spun așa, într-o anumită direcție. Pentru unii, uite, poate să fie vorba despre faptul că persoana asta o să se simtă foarte atrasă de tine, foarte bine, dar văd și o transformare care apare în viața lui sau în viața ei. Uite, cavalerul de spade. În viitorul apropiat vei avea o reacție neașteptată în legătură cu o situație legată de un proiect, de un copil, de un șef. Niște discuții foarte rapide văd aici, discuții poate chiar
un contradictoriu, dar sunt discuții care îți vor clarifica această situație. Cealaltă persoană, 10 de cupe. Omul acesta își va dori ceva stabil cu tine, ceva serios. Te vede în viitorul apropiat într-o lumină foarte frumoasă, într-o lumină pură, într-o lumină dulce. Văd foarte multă siguranță pe care tu o ai în propria ta persoană. Deci lucruri frumoase, lucruri bune care se întâmplă. Hai să vedem despre ce este vorba aici, da? Ce este cu soarele, despre ce e vorba. Un succes legat de... Este un succes legat de o alegere, da? Cineva primește o decizie sau cineva primește un răspuns interesant. Este vorba de o decizie pe care cineva o are de luat. Poate să fie ceva ce este puțin dureros pentru partenerul tău, dar să vedem pentru tine ce este cu această decizie. Despre ce este vorba. Da, este vorba despre o decizie pe care o iei pentru propria ta fericire. Da? Pentru propria ta fericire, pentru familia ta. E ca și cum primești un răspuns din partea unui prieten, din partea unei persoane dragă ție. Foarte frumos. Și este vorba despre o speranță care se renaște în viața ta, în sufletul tău. Să vedem ce închide această persoană sau despre ce este vorba. Ce trebuie să știi aici. Uite, se ia o decizie. Persoana asta ia o decizie foarte importantă. Da? Poate avea un succes în afaceri sau un succes în general în viața lui, în viața ei. Rezolvă o problemă legată de o rudă sau o problemă personală. Uite, poate să fie vorba chiar de o pierdere, da? Dar în egală măsură și de prosperitate. E ca și cum deja este sigur sau sigură această persoană că te vrea. Poate avea o transformare mare în viața lui sau în viața ei în următoarea perioadă, iar dacă ești o persoană singură, așa cum ți-am spus, vei cunoaște pe cineva, dar este o persoană care are niște probleme personale pe care, bineînțeles, că trebuie să le rezolve. Să vedem acum și îngerii romantici ce îți transmit. Ție îți transmit că este cazul să te eliberezi, să preiei controlul asupra vieții tale. Pentru că, așa cum am spus aici, văd că stai puțin pe loc. Ți se spune să încerci să nu mai controlezi lucrurile și să pleci din acea situație care nu îți mai face bine. Și să încerci să nu mai controlezi relația. Da? Sau să încerci să nu-ți mai dorești acea despărțire sau știu eu. Hai să vedem pentru celălalt sau pentru cealaltă persoană. Separare. Persoana asta poate să treacă printr-o despărțire. Da? Printr-o despărțire, dar de care văd că momentan nu îți spune. Dar este ceva ce este sigur pentru dragostea sa. Ia să vedem între voi. Uite, între voi văd pasiune, văd flirt, văd un schimb de energie foarte frumos. Vi se spune să acceptați ajutorul prietenilor și să încercați să nu vă mai controlați reciproc unul pe celălalt, pentru că este clar că aici este vorba despre o iubire adevărată. Da? Este clar o iubire adevărată aici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag.
Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau te invit cu drag la citiri pe Zodii pe celălalt canal de YouTube. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.